Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii decembrie, 15-21 decembrie inclusiv. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, dragilor, nu uitați, luați decât ceea ce rezonează cu voi. Cer scuze încă de la început pentru sunetul vocii mele. Mă chinui de 2 săptămâni deja. Unii cei care mă urmăriți ați văzut că lecturile mele nu au mai fost așa de multe. Aveam un plan. Din păcate, această răceală care nu mai trece și care mi afectează și corzile vocale, parcă nu se mai termină. Eu încerc să-mi fac măcar în lecturile săptămânale, așa că iată-mă aici lângă voi și să vedem ce vine pentru voi, dragilor din Leu, în această nouă săptămână de decembrie. Și haideți să vedem ce este important de știut pentru voi, dragilor din Leu, în săptămâna 15-21 decembrie. Ce este important pentru dragii mei din Leu în această săptămână? Hei, să vedem. Dragii mei, haideți să începem prima dată cu cifrele. Și avem așa, 37, 10, 1, 28, încă o dată 10 și avem 39 și 11. Se repetă cifra 10. Cifra 10 este guvernată de Pluton și de Uroboros, da? Acel șarpe care cumva își mănâncă coada, ca să zicem așa, un simbol care ne vorbește despre acest ciclu etern al vieții, al morții și al renașterii. Se pare că sunteți într-o săptămână de plină transformare, de a manifesta ceea ce voi vă doriți, de a concluziona anumite etape, anumite capitole din viața voastră, de acel punct și de la capăt. Numărul 10 îi se mai spune un număr 1, dar la un nivel mult mai înalt. Faptul că am greșit aici, nu avem numărul 11, avem numărul 12 sau numărul 3. Da? Dar cu precădere se repetă acest număr 10. Dacă vorbim de planete, avem pe Marte în prima fază, începutul de săptămână, să zicem, este un pic așa mai energic, mai activ, mai ca Marte, mai războinic. Se pare că sunteți foarte energici, activați, motivați și aveți o manieră, aș spune, în care înfruntați anumite provocări, anumite situații de o manieră un pic mai impulsivă decât în mod normal. Sunteți mult mai ambițioși, se activează acel instinct de supraviețuire, aș spune, în care voința și forța de a acționa este una destul de explozivă. Este legat în mare parte de Venus, da? De Venus pe partea asta a iubirii, poate a familiei, a relațiilor sociale sau pur și simplu vis-a-vis de voi și de cum vă vedeți voi în fața celorlalți. De asemenea, avem
Îl avem și pe Jupiter. Se pare că toată această energie cu care începeți această săptămână este o energie de expansiune. Îl aveți pe marele benefic, pe Jupiter, care vă ajută poate să dobândiți cunoaștere, să dobândiți abundență, să fiți mult mai încrezători în voi și în forțele voastre. Este vorba de o creștere, aș spune, în mare parte o creștere care are legătură mult cu familia, cu cei dragi vouă. Dar haideți să vedem ce ne spun și cărțile. Avem foc, familie și suport. Ce înseamnă asta? Se pare că, într-adevăr, sunteți mult mai impulsivi, dar sunteți mult mai curajoși. Este posibil să unii dintre voi să aveți parte de o luptă de orgolii. Da? Știm foarte bine că orgoliul este acea reacție emoțională a unui ego rănit. Da? De ce? Fiecare avem cât un ego. Ego-ul este ceea ce credem noi că suntem, cum ne identificăm noi, ce imagine ne construim noi vis-a-vis despre noi înșine și felul în care noi ne percepem în comparație cu ceilalți. Iar se pare că acest orgoliu, pentru unii, nu pentru toată lumea, poate să fie ușor rănit, poate de cineva din familie. Dar paradoxal, acest lucru te va face să ai această atitudine și să devii expansiv și să descoperi lucruri faine despre tine și despre capacitățile și capabilitatea ta de a rezolva situații. Cumva, eu aș zice că orgoliul aici are un rol pozitiv. Avem familia. Familia care ne vorbește despre afecțiune la nivel de familie, la nivel de relații, la nivel de copii, de legătură, acea echipă intimă, acea echipă pe care o aveți lângă voi. Este posibil ca mulți dintre voi în această perioadă, și e perfect normal să fie așa, să aveți acea dorință să fiți alături de cei dragi, de a ajunge acasă, lângă acel nucleu. Și asta de aici, această energie, de această dorință a lui Marte, vreau să ajung, indiferent cum vreau să fac acest lucru, această acțiune. De asemenea, aș mai spune că finanțele sunt destul de echilibrate în această săptămână și unii dintre voi chiar puteți să aveți șansa, ca să zic așa, să oferiți un anumit sprijin familiei. Este o afecțiune profundă, chiar și la nivel sentimental, o afecțiune profundă, dar sinceră. Și asta poate că să provină, cum am mai spus, aici la mijloc este un orgoliu. Cum am mai spus, acea reacție emoțională pe care o aveți din partea ori a unui familiar, ori a unor persoane din cercul vostru intim. Avem suportul care ne vorbește despre protecție, despre siguranță, posibil să primiți un sfat foarte bun care să vă sprijine, care să vă ajute. Sunteți într-o perioadă, într-o săptămână în care aveți un caracter puternic pentru că vreți să obțineți poate o avansare la locul de muncă sau poate să aveți acel viitor, dar cu o bază mult mai solidă. Posibil unii chiar să aveți relații care să vă ajute în domeniul ăsta al carierei. Dacă vorbim de bănuți, apare această siguranță materială pentru viitor. Poate se reînnoiește un contract sau se renegociază poate un contract, dar este ceva pe termen lung, ceva expansiv, ceva bun pentru voi. Mergem mai departe, să vedem ce ne spune și tarotul.
ce vine pentru dragii mei din Leu în săptămâna 15-21 decembrie. Mai îmi pare rău pentru vocea mea. Credeți-mă că cred că e vreo gripă nouă, apar n-am. Dar sunt așa, urc, cobor. Haideți să vedem. Important e că sunt încă în picioare, sunt încă aici. Asta este important. Bun. Haideți să vedem, dragii mei din Leu, în această nouă săptămână. Ei, ia să vedem ce avem aici. Situația actuală, sau cum sunteți voi acum, dragii mei. Voi în acest moment sunteți un pic, nu știu dacă neapărat nostalgici, dar există ceva acolo în interiorul vostru care vă macină din trecutul vostru, că e un dor față de cineva, că e un dor față de o situație din trecut. Este ceva care vă încarcă din punct de vedere emoțional și sentimental, poate. Sunt anumite situații care poate să fie vorba de o decepție, de ceva ce nu a ieșit bine, de o stare oarecum de pesimism, în care parcă nu poți lăsa în urmă, poate o pierdere a cuiva drag, sau poate un sentiment de vinovăție, sau poate pur și simplu nu sunteți în cea mai bună energie, ca să zic așa, în care parcă nu prea puteți vedea în acest moment lucruri pozitive. Poate că la muncă aveți parte de anumite întârzieri, că să pierd niște ore când se face bilanțul, sau promisiuni care parcă nu ajung să se îndeplinească, da, cineva care poate nu se ține de promisiune. Alții pot trece printr-o relație terminală sau printr-un proces de ruptură. Trebuie să vă spun că sunteți unii dintre voi, poate într-o perioadă de tranziție, după ceva ce s-a pierdut și care, chiar dacă nu se mai poate recupera ce s-a pierdut, totuși voi aveți resurse. Iar voi ceea ce nu puteți vedea și ceea ce vă joacă cumva contra voastră este că faceți prea multe comparații între voi și alții. Uitați că voi, prin natura voastră, ca și energie de foc, voi și fiecare dintre voi, indiferent de zodie, dar cu atât mai mult, voi sunteți unici în felul vostru și că nu este cea mai bună metodă, sau cel puțin nu în această săptămână, să vă comparați cu ceilalți. Pentru că cu această comparație, într-adevăr, poate să aducă și ceva pozitiv, dar poate să aducă și ceva negativ. Comparându-te cu celălalt, de fapt, fă-o constructiv. Și ca să vă dau un exemplu. Aici avem, să zicem, un stejar. Da, îi vedem scoarță. Este puternic, da. Poate rezista sute de ani, da. Dar avem un bambus care știe foarte bine cât are alte calități. Nu are grăsimea stejarului, dar crește mult mai repede. Este foarte elastic. Se poate folosi într-o multitudine de feluri. Are alte calități. Dacă ar fi să compari în aceste doi pomi, doi arbori, aceste două energii, fiecare are părțile lui pro și contra. Și atunci, dragii mei, toate acestea, ceea ce voi nu vedeți de fapt, vă duce să
aveți niște conflicte, poate interne. Cumva ceea ce este bun pentru voi poate nu este bun pentru alții. Ceea ce este corect pentru mine poate nu este corect pentru voi. Fiecare deține, ca să zicem așa, cu ghilimele de rigoare, adevărul absolut. Da? El nu există neapărat, cel puțin din punctul meu de vedere personal. Dar ceea ce voi nu vedeți este că poate calitățile voastre, ca și părțile negative, la alții nu există. Iar această comparație folosiți-o decât la nivel constructiv, nu destructiv. Că dacă nu poți fi ca celălalt, înseamnă că nu ești bun de nimic, nu există. Fiecare excelăm în ceva, iar asta se pare că este ceva ce voi nu, poate că nu știați sau nu puteți, se ascundea cumva. În schimb, ce știți? Știți că după fiecare lucru rău voi renașteți. Știți că toate acele momente, indiferent cât ar fi de dureroase, toate acele momente de decepție, la un moment dat voi treceți peste ele. Aveți această putere să treceți peste ele și chiar dacă schimbarea este destul de dramatică, voi veți depăși, sunteți capabili să depășiți acest impas. Și o lungă perioadă, e ca și cum acest ciclu al vieții, da? În care dacă s-a întâmplat ceva azi rău, ești conștient că pentru o lungă perioadă de timp, dacă îți faci temele bine și înveți din acea situație, lucrurile astea nu se vor mai repeta. Iar voi știți lucrul ăsta și veți renaște, după cum bine vedem aici, avem un leu din care ieșiți. Da? Deci, cumva, sunteți la finalul, vă aflați la finalul unei perioade, unei situații care nu a fost tocmai pe placul vostru. Ce trebuie să știți, dragilor? Trebuie să știți, în primul și în primul rând, că sunteți atât de aproape de finalizarea unui proiect, a unei situații, a unei relații. Dar aici adaptați voi, încât, într-adevăr, vă simțiți obosiți. Dar nu mai aveți mult, mai e un pic. Și asta trebuie să știți. Această stare în care ați luat și ați muncit și v-ați dedicat timp, energie, poate sentimente, emoții, trăiri, cumva mai e un pic. Mai este un pas, un mic pas de făcut. Sunteți într-adevăr pe punctul de a rezolva ceva și chiar dacă mai apar anumite provocări, anumite piedici care să întârzie această finalizare, se pare că trebuie să știți că nu trebuie să renunțați, să fiți determinați, să luați în calcul tot ceea ce este pro, tot ceea ce este contra și în felul ăsta veți reuși. Da, ar fi și culmea, e ca și cum îi spuneam, muncit atât și acum ce fac? Da, posibil să mai apară niște mici provocări, dar cu determinare, determinarea pe care ați avut-o până acum se poate trece peste. Nu este ceva ce nu, poate de aici și această energie de foc un pic marțiană, da, a lui Marte, de războinici, de supărare, de explozie, cum să spun, o energie explozivă. Da? Acum, de ce trebuie să țineți cont? Că nimic nu este întâmplător. În primul și în primul rând, avem acest fulger. Trebuie să țineți cont că orice lucru care vine pe neașteptate, care în primă fază îl percepem total negativ, care vine să ne tulbure, care ne vine să ne dea viața peste cap, vine pentru că există o situație, există un motiv bine întemeiat în care Universul să spună până aici. Dacă tu nu poți să iei o decizie, o iau eu pentru tine. De ce? Pentru că eu țin la tine. Este modul, ca să zicem așa,
Este modul divinității, al Universului, de a ne lua așa un pic de... să ne iasă, ne pună pe drumul cel bun. Că nu este ușor, nu este. Dar nu este ceva peste care să nu poți trece. Iar lucrul ăsta se pare că va aduce acest foc, se pare că este acest fulger, această situație care vine pe nepăsămasă, este adevărat că orice situație imprevizibilă, dar care vă deschide mintea și distruge ce este putred și distruge ceea ce nu vă mai folosește. Acum, e posibil ca acest fulger să vină și de la voi, în ideea că poate nu mai acceptați, în ideea că până aici. Care este sfatul cărților, dragilor, pentru voi? Avem Creatorul, care paradoxal vă reprezintă pe voi, ca și zodie, și care spune în felul următor: se pare că nimic nu te va opri în această săptămână. Nu îți va fi frică de niciun fel de provocare. Vei încerca să vezi în viitor, dar pe termen lung. Și chiar dacă vei traversa o perioadă mai grea cu acest fulger, să știți că este temporar. Dar în voi se va schimba ceva. Această situație te va întări. Posibil ca o persoană cunoscută sau nu să te poată ajuta să rezolvi o problemă. Se cere cu precauție atenție la impulsivitate în această săptămână. Dar este cineva care are legătură cu zodiile de foc, la fel ca și voi, Berbec, Leu sau Săgetător, și care se pare că îți va inspira încredere și te poate ajuta într-un anumit domeniu. Dacă vorbim de relații sentimentale, se pare că veți face lucruri împreună în această săptămână. Este vorba despre o perioadă destul de stabilă, destul de liniștită, și chiar și pentru cei cu o situație mai negativă există șansa ca voi să lucrați împreună la relații. Cei care sunteți singuri, se pare că puteți afla în această săptămână că există cineva care poate sau nu să aibă legătură cu alte zodii de foc, la fel ca și voi, Berbec, Leu, Săgetător, dar este cineva care are sentimente atât de grijă cât și de protecție vis-a-vis de voi. Așa că începem cu o energie vulcanică de foc și terminăm cu o energie mai calmă, dar tot de foc. Ce este foarte interesant și ce aș spune că predomină foarte mult partea clarității mentale și partea acțiunii, energiei voastre în această săptămână. Pasiunii cu care veți face lucrurile. Haideți să vedem și ce mesaj are grădina sufletului pentru voi, dragii mei, din Leu, în săptămâna 15-21 decembrie. Avem numărul 39, care se repetă și în oracolul Belin și care ne spune așa, că veți avea un moment în care a fi umil, a-ți părea rău, a te ierta pe tine și a începe să te iubești așa cum ești tu. Este un moment în care, așa cum bine am văzut, cu această energie între Venus, Marte și Jupiter, e ca și cum ai îmbina autoestima de sine, părerea ta cea mai bună despre tine, iubire, a te iubi pe tine așa cum poate iubești pe ceilalți. Eu cred că
În mare parte, știți cum se spune despre zodia leu, că este zodia, Doamne, care trebuie să iasă în evidență. Am un leu și știu cum e. Este un semn fix. Este un semn la care, paradoxal, anatomic vorbind, inima este organul lor. Este o zodie de foc. Într-adevăr, sunt foarte mândri, dar ei sunt lideri naturali. Voi, dragilor, aveți acea încredere considerabilă în propriile voastre capacități. Voi nu sunteți fericiți într-un mediu unde nu știu, trebuie să stați la cheremul altora. Sunteți foarte afectuoși și aveți o enormă reservă de energie care vă face așa să fiți neînfricați, cum să spun eu, să fiți foarte creativi, chiar dacă de multe ori și destructivi. Pentru că atunci când se depășește un echilibru, se poate ajunge și la acest lucru. Dar, în general, așa cum am mai spus, într-adevăr, reputația este foarte importantă pentru voi, felul în care vă percepe lumea. Dar este un moment pentru voi în această săptămână, dragilor, în care sprijinul altora vă poate ajuta să vă apreciați în primul și în primul rând pe voi, pentru că voi sunteți foarte generoși. Și poate că este o săptămână în care, momentul în care voi ați fost generoși, poate cu alții, acea generozitate se întoarce la voi și asta, de fapt, paradoxal, vă ridică vouă moral. Și vă face să vă iertați și să nu vă faceți tot felul de procese de conștiință și să vă acceptați așa cum sunteți. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Vă mulțumesc pentru prezență. Încă o dată mi de scuze pentru voce. Sper să-mi revin. Nu mai îmi revin. Indiferent ce aș face, îmi revine mereu. Este, nu știu, spune că pe aici, pe Spania, nu știu ce gripă. Sper să-mi treacă. Până data viitoare, când ne vom vedea din nou la o nouă lectură, sper, cu glasul meu normal, o săptămână așa cum vă doriți voi, o săptămână minunată. Din partea mea, multă sănătate, tot ce e mai bun și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.